Salutare lume, numele meu este Shrek și astăzi este primul episod din promovare. Astăzi facem promovare lui Pro Extreme Madrix, tipul care a câștigat locul 1 din giveaway-ul meu cu Dota și celelalte premii. Principal trebuia să fac o serie cu mine, dar mie mi-a fost lene să mai fac încă o serie, să mai postez. Am deja vreo 4 serii în desfășurare. Nu, 3 am. Da, 3 am. Și ne. Așa că am lăsat să aleagă ori promovare, ori face serie cu mine și a ales promovare. Deci, uite că îi fac promovare, ăsta e primul tău Pro Madrix, Pro Extreme Madrix, ai 27 de abonați, aici e buton subscribe, abonați-vă și dacă vă place Need for Speed Most Wanted, Minecraft, Just Cause 2 sau Terraria, intrați pe canalul lui, dați un subscribe și uitați-vă la videourile lui. Ok. Deci cam atât a fost și pentru acest episod din promovare. Nu uitați de like, comment, subscribe și ne vedem la următorul video. Bye bye!